În accident au fost implicate două autovehicule, este vorba de două utilitare, una cu număr de București, cealaltă înmatriculată în Bulgaria. A intrat în depășire, ne-a depășit pe toți, pe coloană, a băgat viteză, a intrat în interzis, în curbă, în depășire aici, linie continuă. Am văzut în fața mea, am sunat la 1-2, mi-a cerut detalii, am fugit de la o mașină la alta, șoferi încarcerați, foarte grav pot să spun, două persoane din Buzul de București au ieșit singure. La fața locului au intervenit echipe de pompieri și salvare. La sosirea echipajelor am constatat că două victime erau încarcerate. S-a lucrat pentru descarcerarea lor, ambele în stare gravă. Una dintre ele a fost predată serviciului de ambulanță și transportată la spitalul din Turnul Severin, iar cea de-a doua se află în habitacul de la echipajul Zmurd. Se efectuează manevre de resuscitare. Până în acest moment nu a răspuns pozitiv la aceste manevre. Oamenii legii spun că din primele cercetări de vină pentru producerea accidentului ar fi fost viteza excesivă. Șoferul vinovat ar fi intrat în mai multe depășiri neregulamentare. Pe drumul național 6 s-a produs un accident de circulație în care au fost implicate trei ansamble de vehicule. La momentul actual se desfășoară cercetare la fața locului. În urma evenimentului rutier o persoană a decedat și alte trei au fost transportate la spital ca fiind răniți. Traficul a fost blocat total pe ambele sensuri de mers pe o porțiune de aproximativ 15 km.